Imaginația copilului tău. Fiecare om este înzestrat de la natură cu puterea de a-și reprezenta realitatea, nu numai în mod direct, așa cum îi se înfățișează ea, ci și original, purtând amprenta personalității celui în cauză. Copilul dă dovada unei intense activități imaginative, căci copilul, oricum având o cunoaștere limitată și aproximativă a zonei concretului, vede lumea înconjurătoare extrem de diferit, la limita dintre realitate și imaginație, trecând mereu dintr-o zonă într-alta. Aici se află și primejdia ca lumea înconjurătoare să fie prea puternic filtrată de închipuirea sau imaginația copilului și astfel deformată să-i întârzie, să-i împiedice și să-i limiteze tendința firească de cunoaștere și de integrare în mediul înconjurător. Părintele trebuie să lupte împotriva unei imaginații prea bogate și fecunde? Desigur, nu. Dar o cântărire atentă a felului în care se întrepătrund cele două sfere, realul și irealul, merită atenția oricărui educator. Un copil covârșit de asaltul concretului, exercitat destul de brusc într-un timp redus, este în stare să se refugieze în lumea visurilor, acolo unde totul arată așa cum dorește el, cu slaba sa cunoaștere a vieții și a realității. Este necesar să urmărim pe treptele vârstelor, adică în funcție de vârsta copilului, întemeierea unui sistem de control intelectual, rațional, singurul capabil să țină în frâu atunci când va trebui excesul de imaginație, care în anumite condiții nu înseamnă altceva decât fuga de realitate și o defectuoasă integrare socială. Imaginația nu este nocivă în sine, ci doar atunci când întunecă raporturile existente în realitate, dimpotrivă, atunci când ia realitatea drept punct de pornire. Imaginația ajută la intuirea și descoperirea unor zone noi posibile a realității. Individul lipsit de imaginație va trăi permanent sub semnul unei gândiri schematice, neavând cum să obțină sinteze mentale proprii, fiind lipsit în fond de o anumită suplețe de spirit, lipsă care îi primejduiește personalitatea. Un om de acest tip, fără imaginație, nu va putea pune o amprentă proprie pe niciunul din faptele vieții sale și nici nu va ajunge vreodată să-și închipuie ceva în legătură cu viitorul său, al muncii sale, al familiei sau să găsească soluții ingenioase în muncă. Într-un mediu activ și dinamic, dualitatea real-imaginar are o pondere însemnată în făurirea unor personalități complexe, capabile să dorească ceva, să-și planifice temeinic o dorință și apoi, în concordanță cu datele realului, să-și realizeze acea dorință. Există o imaginație reproductivă, care nu-i decât capacitatea de a-ți reprezenta obiectele absente, dar cunoscute, și de a combina imagini, a stabili fie și numai pe plan mental raporturi. O imaginație creatoare, voluntară, în creația științifică, tehnică, artistică și imaginație involuntară în vise și visare. Imaginația își manifestă prezența în orice fenomen psihic și, paradoxal, este necesară crearea unui control intelectual cât mai puternic pentru ca producțiile imaginative să fie cât mai bogate. Învățând că imaginația trebuie subordonată realității și împlinită cu ajutorul zonei concretului, copilul pune mâna pe cheia unei uși fermecate, dincolo de care se află visul și împreună cu el realitatea dusă mai departe. Plafonarea la datele stricte ale mediului înconjurător poate reprezenta la vârsta adolescenței un sindrom de nedorită estompare a liniilor de perspectivă individuală. Obligațiile zilnice, concrete, nu trebuie să împiedice existența unui plan de viață, a unei permanente mișcări înainte, înapoi, în timp, singura garanție a exersării imaginației, produs al realității și combustibil al acesteia.